Bună! Astăzi o să vă arăt într-un document Word mai multe aspecte importante cu care puteți lucra mult mai ușor. O să deschidem un Word și o să vreau prima pagină să-mi fie landscape. Intrăm la aspect, vedere și o să vreau ca a doua pagină să-mi fie orientare portret, dar nu vreau în momentul în care listez să mi se ia aparte fiecare și atunci o să vă arăt cum puteți să faceți când aveți un document Word mai mare și trebuie să inserați atât landscape cât și portret, să nu vi se decaleze. O să mergem aici, o să avem aici întreruperi, dați pe el, dați pagină, o să se creeze o pagină nouă, apoi dați pagină următoare. Aceasta o să o selectați, apoi portret. Puteți să faceți lucrul ăsta ori de câte ori doriți. Și acum vă arăt. Vreau ca aceste documente să mă pot uita simultan la ele. Ca să le vedeți așa ca mine, trebuie să vă duceți la vizualizare și aici sus aveți o pagină sau mai multe pagini. Bifați mai multe pagini și o să le puteți vedea ca mine. Dacă nu este bifat mai multe pagini, va trebui să, ele fiind în format mare, să vă duceți cu clicul să vizualizați documentul. Mulțumesc!